tricolori care ne reprezintă astăzi sunt Ștefănescu, Moraru, Iorculescu, Cămătaru, Augustin, Bölöni, Klein, Jolgău, Rednic, Ungureanu și Balaci. Întreg stadionul cântă imnul național. Moment de mare emoție pe stadionul 23 august, flutură drapelele tricolore, 80.000 de oameni își cântă imnul. În sectorul în care se află spectatorii veniți de la Craiova, văd multe pălării noi. Dacă le arunc în seara aceasta, nu știu ce le mai rămâne pentru miercuri la meciul cu Benfica. Dar să lăsăm gluma, deși fotbalul rămâne un joc pe care trebuie să-l privim mereu cu zâmbetul pe buze, vă rog să nu uitați că sportul nu cunoaște decât alternativa victorie sau înfrângere și trebuie să fim la fel de bine pregătiți pentru orice rezultat. Peste câteva secunde, partida va începe. Lovitura de începere o au ai noștri. Ungureanu, Iorculescu. Reprezentativa României poartă echipament complet galben. Italienii în tricouri albastre, chiloți albi. Aruncare de la margine repune Klein. Jolgău. Șirea. Iorculescu, Ungureanu. Arbitrul fluierase mult mai devreme, dar ce se mai poate auzi în acest vacarm din ovalul de beton al stadionului capitalei noastre? Gentile. Betega. Klein spre Jolgău. Recuperează Klein. Din nou lovitură liberă în favoarea echipei noastre. Numărul 11, Balaci. Ungureanu. Reușește să treacă de Conti, Ungureanu în careu, centrare înapoi, respinsă însă de Marini. Antonioni. În luptă cu Balaci, care ține. Antonioni lui Gentile. Tardelli greșește, interceptează Bölöni pasând lui Cămătaru. Pe stânga țâșnește Klein.
Cămătarul trece printre doi italieni și Tardelli faultează. Minutul 7 din prima repriză, a treia lovitură liberă acordată echipei noastre aproximativ din aceeași zonă a terenului. Dino Zoff dirigează apărarea care este considerată cea mai bună din lume. Iorgulescu a venit în careul italienilor, sare Cămătarul, trage Pais! Se fluierase însă un faul comis la impresia de Iorgulescu sau de Cămătarul. Jucând acasă, nu trebuie să ne gândim niciun moment că avem o sarcină mai ușoară decât în partidele susținute în deplasare. A construi, a înscrie goluri constituie de multe ori o misiune mai dificilă decât aceea de a te apăra, de a evita goluri. Dar a juca acasă, auziți și dumneavoastră, înseamnă în schimb a nu fi singur în marea încleștare de pe gazon, a avea lângă inima ta inimile zecilor de mii de spectatori care, printr-o prezență activă, încearcă să sprijine moral echipa noastră aflată acum din nou în atac. A tras Beleni! Alunecase Zoff, respinge cu piciorul, a sărit foarte bine Balaci. Prima noastră ocazie de gol în minutul 9. Zoff alunecase, era prins pe picior greșit la șutul lui Beleni de la 25 de metri. Pe stadionul 23 august, 11 jucători și 80.000 de spectatori luptă împreună pentru victorie. Cornerul va fi executat de Beleni. Probabil puternic și cu efect, așa cum numai el știe să o facă. Pericol în partea porții lui Zoff! Nu! Nu! A fost faul la portar. A fost într-adevăr faul la portar. Arbitrul era acolo. Să revedem faza, uitați-vă la Zoff. Cămătarul l-a împins în poartă și Zoff a scăpat balonul. Corectă decizie arbitrului. Augustin urmărește Giolgău. Centrarea lui Giolgău. Căzuse Cabrini în careu. Minutul 17. Beleni, Rednic, Balaci, acționând mai retras pentru a scăpa de marcajul lui Gentile, dar apărătorul italian îl supraveghează de la câțiva metri. Este întotdeauna în fața lui Balaci. Ungurean. Beleni. Foarte frumos schimbul cu Ungureanu. Încercare de pătrundere a lui Ungureanu, a trecut de Antonioni, este însă încolțit. Îl ajută Balaci. Mingea adresată lui Cămătaru. Sare împreună cu Colovati. Atacă prin alunecare, corect, deposedare Augustin, ofentă, o centrare a lui Augustin. Minutul 20. Betega. Conti. Paolo Rossi. Și lovitură liberă pentru Italia la marginea careului nostru. Paolo Rossi, ca de obicei, întârzie să se ridice de pe teren. Situație foarte periculoasă pentru echipa noastră. Poziție centrală pentru italieni. A fost într-adevăr faul.
Este minutul 21, să sperăm că vom scăpa cu fața curată din această situație extrem de periculoasă. Lângă balon Conti. Se pare că va încerca să tragă Antonioni. Întreaga noastră echipă se află în careul propriu. Conti împinge balonul lui Antonioni, care trage în zid. Deviază la Tardelli, din nou Antonioni. Bravo apărării noastre. Zid impecabil. Cămătaru. Hai băieți pe contraatac. Pleacă Cămătaru cu doi adversari în spate. Îl oprește Gentile. Și din nou lovitură liberă pentru astăzi. Conti. Gentile. Tardelli. Rossi. A faultat Klein. Arbitrul Michel Votro are un fuleu de alergător de semifond. Ajunge foarte repede la locul infracțiunilor. Numărul 2, Gentile. Tardelli. La marginea careului, balon oprit de Ungureanu. Luptă Balaci cu Marini. Augustin. Rednic. Rednic avansează. Cămătaru. Luptă cu Colovati și faultat. Nu ne așteptam, desigur, la un joc prea spectaculos. Deocamdată abundă loviturile libere. Este minutul 23. România-Italia 0-0. Balaci, din urmă vine Beleni. Încă o dată golul lui Beloni din spatele porții. A tras fulgerător. A reluat cu capul, foarte periculos, Tardelli. Revedeți această lovitură liberă executată de Cabrini și reluată cu capul de Tardelli. Antrenorul secund Maldini